Bună ziua, dragi! Astăzi o să ne jucăm FIFA. Am echipa, nu știu de cât am echipa. Cam de am uitat. Că de mult. 111. E bună. Pe bancă am pe Vinicius, Salah și Messi. Bună. Scrieți în comentarii dacă e bună sau nu. Și acum o să ne ducem să dăm niște meciuri. Am luat niște diamanți. Dăm un meci. Să deschid. Și hai da, să dăm un meci. Adevărat. Pe statiune. Acum a început meciul. E bună și a lui. Să-mi bloc, nu mă mere netul. Ai, de ce n-ai prins-o? Începe. Eu. Unu, doi, unu, doi, trei, patru, cinci, 5 goluri. L'ho colorato 5 6 7 mulțumesc 8 și 9 la 1 să terminăm meciul. Am pupat!